Aici avem un Golf 2 de vânzare, condiție excelentă. Cum e, doamna Moraru? A condus-o doar o bătrânică și a ținut-o mai mult în garaj, are totul schimbat, da, nici măcar nu folosește benzină, este pe lapte de măgar. Bine ați venit la Vloguleț! În spatele nostru se află complexul rezidențial, unde, așa cum ați văzut din vlogul anterior, arată extraordinar. De partea cealaltă acolo, de ziduri și de porți, avem Medina. Iar aici avem un târg spontan pe care vrem să mergem împreună să-l vizităm. Însă, între luxul din acel complex și Medina, care este și ea o surpriză, avem acest gange intermediar, dacă vreți, pentru că este ceva ce nu ne-am fi așteptat, ceva ce nu am știut. E o chestiune a condiției umane pe care noi nu știm și câteodată poate că nici nu vrem să ne explicăm. Aseară am avut o discuție de asta lungă, off the records, și vorbeam cu Doru că există pe internet, sunt poze, e internetul plin de Marrakech în toate felurile, cu cămile, cu riaduri din acelea care se află în Medina și pe care le-am și vizitat câteva aseară, super luxoase, cu complexe de genul ăsta, cu rezidențe de genul ăsta, așa, parcuri. Și există și o altă față a Marrakechului și eram sigură despre asta. Deci vorbeam despre faptul că e foarte ușor să, pur și simplu, să vii, să te închizi într-o bulă turistică și să vezi doar părțile astea frumoase. E foarte ușor de asemenea să ieși din bula aia și să judeci, oh, uite ce mizerie, uite, mai greu, și despre asta a fost discuția noastră aseară, este să înțelegi valorile, cultura și să înțelegi că multe lucruri sunt diferite și că nu există standarde bune și rele. Asta e un exercițiu pe care trebuie să-l faci neapărat și e foarte greu. Și există varianta asta, a treia, care e cea mai mare ieșire din confort, dacă vrei să vii în zone din astea în care, că e foarte ușor să zici, dom'le, nu mă simt confortabil, aici plec. Nu, ieșirea din zona de confort și a te strădui să înțelegi ce se întâmplă și că sunt multe elemente în spatele unei judecăți foarte simple pe care o poți arunca ușor, asta este cel mai greu exercițiu. Hai să vedem ce avem în târgul ăsta. Am un sentiment foarte cunoscut aici. Avem un radio aici, care mai funcționează vreunul dintre toate. Nu înțeleg de ce sunt vândute lucrurile astea. Arată ca și cum au fost scoase de undeva de la niște depozite. No, este incredibil. De ce sunt toate lucrurile astea aici? De ce sunt aici? Un cadru de bicicletă? Cineva probabil ar putea cârpi din asta și ar face o bicicletă. Eu înțeleg că viața, în general, este destul de liniștită aici. Ea pare foarte agravată, foarte agitată. O ordine în mijlocul unui haos pe care nu reușesc să înțeleg. Și am văzut aseară, nu pot să cred așa ceva, aici avem plăci de păr. Da? Care mai vechi, mai uzate, mai noi. Nimic nu e nou. Avem și niște rutere Maroc Telecom. Da. Foarte. Pantofi uzați, haine uzate. Totul aici e folosit. Totul este folosit. Da, e folosit așa la maxim și apoi vândut. Da. Da, observam aseară și în Medina că sunt aceste ateliere, sunt niște ateliere micuțe în care oamenii făceau pălării de paie. Și noi am crezut că le importă China. Da. Nu, le făceau acolo, de mână. Toate vechiturile. Aici sunt capace de mixere. Ce sunt astea? Da, cuțite de blendere. Da. Aici capace de blendere. Aici alte blendere. Omul ăsta are un stand specializat pe blendere, practic. Acum, blenderele astea au ele un scop aici. Sunt foarte multe sucuri care se vând. E un natural. fel de TK Maxx aici, nu? Da. Nu știu, să sperăm că la TK Maxx nu sunt mâna a doua, treia, patra. Aici e ceva care funcționează. Nu știu exact ce este. Uite, poate vrei un manual de statistică. Dacă nu, niște economie politică. Adică lucruri care sunt, uite, microeconomie, macroeconomie, aia îmi trebuie mie. Te uiți, o strigă pe Jage? O strigă pe Jage? Eu ți-am zis? O strigă pe Jage din coloana, doamne. Jage. Mi se pare interesant că avem aici așa, avem cărți, avem un aparat de depilat, avem un ceas, ăsta e un de la de masaj de ceva, avem o candelă, Nu pot să cred, o carte de contabilitate. O telecomandă, ce mai avem? Pantofi, încărcătoare, confiabilitate analitică, da.
avem spray-uri, avem Nivea, avem carcase de telefoane, o minge de golf, văd aici o minge de golf. Nu știu cum să... Reacția pe care o am nu e de nicio... E complet neutră, e de amorțeală. Da, nu știu cum să pentru că reacționez. Nu reușim să... Poate nu reușim să facem sens din treaba asta, cu toate că, lăsând la o parte blocul, în Marea Britanie există târguri de genul ăsta unde oamenii tot așa își aduc tot felul de lucruri pe care le au prin casă ca să le dea o a doua viață. Sunt lucruri pre-loved, cum se spune, și trec de la un om la altul, dar nu, ce nu înțelegi, cred că este capacitatea pe care o au să vândă lucruri foarte uzate și nu înțeleg dacă lucrurile alea mai sunt folositoare și dacă le cumpără cineva. Cred că asta aici îți dă cu virgulă, nu? Mă gândesc dacă nu cumva târgul ăsta este un exercițiu de cum să devii un bun negustor. Da. Pentru că în ceea ce privește negocierea, au tehnici extraordinar de avansate. Am experimentat câteva aseară cu succes, aș putea spune. Aici avem haine. Și toate hainele astea par să fie folosite, par să fie purtate. Da, majoritatea hainelor... Da, toate sunt folosite. Au fost purtate, au fost spălate, au niște nufăruri foarte mari. Am văzut eu prin Medina pe acolo, în care te duci, le aranjează, le dichisezi cât de cât. Da, sunt folosite, uite, sunt folosite. Ai dreptate, uitându-mă de jur împrejur, par să fie doar localnici. Da, mi se pare că e foarte... E un market din ăsta spontan, local, așa, care n-are nicio treabă, cred, cu turismul, dar care se întâmplă duminica. Unde duminica omul trebuie să meargă în două lucruri. La biserică și la târg. La noi a cântat de dimineață, pe la 6 și ceva, dar dacă n-a cântat, că avem chiar lângă noi acolo moschea, ne-a cântat, ne-a ridicat din pat, a zis drepți, băieți, e timpul. Incredibil, au niște difuzoare, niște goarne, le-aș putea spune. Și e foarte pasional tipul care cântă chiar e, acolo. nu? Mai pasional decât ce am auzit până acum. Ce se mai vinde, domnule, pe aici? Practic se vând de toate. Multe dintre lucrurile astea se vând și în Medina. Mă uitam că mixerele astea, oalele astea, le vedeam și prin Medina la Tarabe. Sunt curios dacă prețurile sunt mai mici aici. Cu siguranță sunt mai mici, că e local. Acolo e zona turistică. Uite, vezi, cineva vine și caută prin ele și își alege ce... Practic, ai așa de asta de vechituri? Eu asta mă întreb, că mie asta îmi dă cu virgulă, nu faptul că sunt lucruri la mâna a doua, că sunt obișnuită, slavă Domnului, cu lucruri de genul ăsta în viața mea, dar uite-te la... Calculatorul ăsta? Capacitatea de utilizare, nu mai are nicio folosință, deci clar fac altceva cu ele, nu le folosesc pe ceea ce, de exemplu, calculatorul ăla, poate e topit plasticul, luate butoanele, habar n-am, nu-mi dau seama. Nici eu nu pot să-mi dau seama ce pot face cu atâtea... Noi le spunem nimicuri și nouă când ni se strică telecomanda sau se termină bateria la telecomandă, dacă avem posibilitatea de a cumpăra alta, ne cumpărăm alta. Ei cred că le fac repurpose cumva. Că uite, sunt lucruri pe care pot înțelegi, farfurii. Bun, îți iei farfurii, le folosești, arată perfect în orele. Chei! Ai nevoie de o cheie, vii aici, îți iei cheia de 14 și nu folosești. Alea cred că sunt cele mai vândute chei, pentru că sunt chei de butelie la cât sunt de mari. Da. Și cum aici butelia... Dar acolo, da, nu înțeleg. Aici, locul ăsta rămâne un mister, colțulețul ăsta aici. Zic să ne mai uităm o dată să avem o imagine clară. Vă spun, nu am foarte multe cuvinte pentru că mi se blochează cumva mintea și cred că face parte și din incapacitatea noastră de... Ochelari de soare, da? Da. Ce faci cu ei? Incapacitatea noastră de a ne întoarce cumva. Când aveam și noi piețele rusești, de ce să nu fim? Că eu la piața Rahova ne aveam în spate, spuneam la ruși și aveam așa ceva. Dar nu băgam de seamă la fel, era doar o experiență pentru noi copii fiind să alergăm pe acolo sau să cumpărăm un radio și cu toate astea acolo lucrurile funcționau. Aici par să fie altceva. Aici avem aparate de bărbierit, tetrisuri, rutere, ochelari, brichete, ceasuri. Cineva cumpără un mouse în momentul ăsta. Ia să vedem câți bani dă pe mouse. Vreau să văd câți bani dă pe mouse. Tare sunt curios.
Aștept să producă negocierea, dar nu pare să se producă. Sau cel puțin nu am văzut. Aici avem o grămadă de ceasuri. Niște walkie-talkie acolo. Stați că am pierdut-o pe Delia acum. Unde-i Delia? Unde-i? Domne, te-am pierdut. Am intrat un pic în panică. Eram curios cât cere pe mouse, că cred că i-a arătat 5 dirham și n-a fost de acord, însemnând 50 de cenți. Deci, probabil că negocierea aici se poartă la alt nivel. La sânge. Da, niște casetofoane auto, o chiuvetă de asta ne-ar trebui și nouă, având în vedere ce chiuvețică avem acolo. Căști. Cât poți recondiționa din căștile astea în așa fel încât să le poți face să funcționeze din nou? Căci ce alt scop poți să dai unor căști? Pantofi folosiți, purtați? Băi, știi sigur că ăștia nu te bat dacă vin, că sunt de gata lăsați, nu? Sunt gata relaxați. Aici nu pot să-mi dau seama ce este. Filmăm pe 3 player, o cameră, niște ceasuri. Perile alea sunt. Cu perile alea, doar oile le peri. Da, probabil, uite, nu te-ai gândit la asta, da. Da, și e mare, e atât de mare, noi am văzut, am crezut că e așa ceva spontan, dar pare destul de mare. Aici avem lingerie, ce sunt astea? Sunt cearceafuri, pături, prosoape. Fețe de pernă. Da, da. Dar sunt toate de același soi, de același fel. Adică au identitate. Cum se face? Ăsta, pentru noi în bucătărie, neapărat, acum negociem. Ce anume, draga? Oh, da. Acum, zic că dai pe el. Cea mai mare surpriză neprețuit în piața din Marrakech este acest frigărui, cum să-l numim? Acest stand de shawarma. Ia uite-l, domn, cum e. Și multe jucării pentru copii, asta înțeleg, asta într-adevăr, chiar se vând și se revând și am văzut și în partea cealaltă acolo, încât jucăriile pentru copii, într-adevăr, circulă de la un om la altul. Nenea asta verifică un mixer. Tare sunt curios. Cum îl probează? Aici n-ai prize, n-ai nimic. Avem o chitară, Da, prize. cum spune tio Ali, că cuvântul unui marocan valorează cât e înscris. Da, da, Deci, nu trebuie să te înscris. Uitându-ne în clona și văzând toate discrepanțele astea care există în viața reală din Maroc, e o chestie extraordinară. Da. Ce înseamnă dramatizarea, ce înseamnă să prezinți realitatea în așa fel încât să fie vandabilă. Bine, și i-am zis lui Doru că mi se pare, chiar ieri vorbeam despre faptul că prezintă viața lui Jade și a lui Lucas, Jade fiind o fată cu, ce să vezi, un unchi foarte bogat din Maroc, care se căsătorește și devine un soț foarte bogat, Said, versus Lucas, care e băiatul lui tata, care tata are biștoari de când așa, de s-a născut el, nu știe viața altfel și nu are nicio treabă nici cu viața brazilianului de rând, dar nici cu viața marocanului de rând. E o poveste frumoasă. Dar interesante lucruri ai aflat, nu? Da, acolo, da, eu am aflat multe lucruri. Multe lucruri care cumva se leagă, chiar dacă prezentate așa informal. Mă uitam la aici. E mai scumpă valiza decât tot ce e în ea. Literalmente. Da. Ok. Aici avem un pătuț, nu bănuiesc că ăsta e un pătuț? Da, da. Se întâmplă ceva cu multă gălăgie. Ce se întâmplă aici? E din aia de laminare. Se laminează aici? Laminează, da. Ce sunt, domne, astea? Cranberries. Cranberries. Știi ce feeling am? Știi când veneau cu porumbul pe plajă și aveau de-asta? Hai, băieții! Dacă e vreun meci cu oare? spectacolele. Stella Arșinel, nu știu ce, știi? Asta era. Apropo, uite aici o prăjiturică. Da, da, mersi, nu. Era de Nu dimineață. îndrăznim să luăm așa prăjiturele. Însă sucurile lor naturale, Doamne, Maroc și sucurile sunt extraordinar, domnule, extraordinar. Dacă vrei 7 rodi stoarse într-un pahar, la ei le găsești. Aici avem zona de mici constructori, mici sudori, cum e, pentru casă, DIY. Da, da, aici Ăsta găsești. ce-o fi? E un soi de picamăr, nu? Nu, care e o chestie care da, amestecă de desubt. Asta o poți fi amestecător de la de ciment. Mixer, nu? Un pic de foarfecă. Sunt toate lucrurile vândute Foarfeca aici. Nu, este un haos. Este un haos și din nou, nouă mi se pare un haos. Uite cum vin să arunc ce gunoi Iar acolo. ordinea, Vezi? da, hai să vedem că a văzut Delia. Nu știu dacă putem intra acolo, nu știu dacă e voie, dar cu siguranță ne putem urca pe chestia asta. Hai să vedem, stă? Stă. În partea aia acolo se aruncă niște gunoi. Da. Asta e treaba. Orice infrastructură pare că li se face
cumva pare că nici nu vor să o folosească. Pentru că există tomberoane pe margine, am văzut eu pe acolo. Sau poate interpretăm noi greșit, poate vedem noi greșit, poate că asta și trebuie pus acolo. Noi nu știm. Noi doar observăm, pentru că a avea o capacitate de a judeca obiectiv trebuie să o facem, cum ziceam la început, prin prisma valorilor lor. Aparate de cafea. Îmi place că ăsta a fost tras în țiplă. Poate îți dă senzația că e mai nou. O răzătoare, toate astea sunt folosite. Se vede că răzătorile astea sunt folosite. Căști. Aici avem Apple. Opa, trece omulețul. Uitați-l. În Medina se circulă cu motocicletele astea micuțe așa, cu o viteză extraordinară. N-am mai văzut de mult. Atât de multe casetofoane la un loc. Uitați. Taxiurile aici, în majoritate, sunt Dacia Logan și sunt albastre și n-au castofoane. Probabil că aici sunt castofoane. Aici avem zona în care ori triază, ori fac ei ceva. E partea canalului, acolo e canalul acela. Pare să lase gunoi aici, să-l desfacă aici. Poate că după aia îl îngroapă, îl amestecă. Nu știu, nu pot să-mi dau seama. Nu știu cum să judec treaba asta. Nu știu cum să o văd, prin ce lentilă. Însă ca oameni, Delia are o senzație diferită, o să vorbim noi probabil la un alt moment. Dar mie ca oameni, mi se par niște oameni atât de pașnici, contrar a tot ceea ce am fost educați, contrar a tot ceea ce ni s-a spus despre continentul african. Nu știu, poate că e bine să fim îndoctrinați cu toții în țările noastre că la noi e cel mai bine pentru a avea un sentiment de siguranță. Dar pe de altă parte ratăm așa ceva, ratăm să vedem aceste lucruri care sunt diferite. Ți-ți vine să râzi pentru că ți se par că sunt, înapoiate, cum ai spus tu, lipsite de civilizație. Discuția noastră de aseară era între Doru care încearcă să fie, cum să zic, să vadă prisma valorilor lor și să aibă un anumit politically correctness și eu care spuneam că pentru a avea progres trebuie să achesezi la cu totul și cu totul alte lucruri decât partea asta super tradițională. Și aveam dezbaterea astea aseară, dar, cum să zic, amândoi din poziții în care niciunul nu credem până la capăt la modul să și implementăm în viața noastră de zi cu zi. Doar făceam un exercițiu ăsta de dezbatere. Pentru că amândoi avem mintea, trebuie să zicem, nu? Avem mintea părțită. Nu cred că suntem niciunul... Nu suntem absurzi până la capăt să spunem că asta este viața, dar este o parte a vieții de aici din Maroc. O parte pe care eu am văzut-o în România anilor 90, la începutul anilor 90. Poate că nu chiar așa, că noi nu aveam gunoaiele chiar așa, dar aceste piețe și aceste alergături nebune după o schimbare. Da. După o schimbare? Și spuneam... Nu știu ce să zic, mi se pare... Care era problema mea? Problema mea era cu mine. Eu am o problemă cu mine și spuneam că trăiesc o criză când vin în locuri de genul ăsta, pentru că nu înțeleg de ce am problema asta de a vedea lucrurile prin prisma progresului, dar în același timp înțeleg că există diferite culturi, diferite valori și de asemenea diferite monezi, că și puterea financiară își spune cuvântul foarte mult în locuri, deci e foarte ușor să vii să judeci ce murdari sunt ăștia, da, dar sunt niște mecanisme financiare care funcționează în spatele lucrurilor ăsta și nu e atât de ușor de a avea progres de pe o zi pe alta într-o societate. Și noi, ca români, trebuie să știm asta, că ne-a luat hăhăși, nouă, căcălău, măria ta. Și unghiul meu de observare era, noi trebuie să ne uităm prin prisma valorilor lor. Da. Pentru că noi, cumva, poate suntem privilegiați, că am văzut și alte lucruri, că am văzut și altfel. Și cumva, acum, omului e ușor să parvină. Asta e că eu aveam o criză cu mine, că mă gândeam, băi, mi-e foarte ușor să judec și să pun și nu vreau să pic în sfera asta de snobism, judgmental, parvenire de diaspora, ia uite-i pe ăștia. Nu, vreau să înțeleg mai departe, vreau să pătrund cu mintea care-i tradiția, care-s valorile, care-i ideea și să pot să înțeleg din cheia aia. Pe de altă parte, îi spunea Doru, dacă încep să înțeleg, și Doru îmi spunea, ție frică că dacă încep să înțelegi, încep să validezi. Zic, da, e frică, pentru că nu vreau să validez
stagnare, nu vreau să mai... Dar v-am spus, sunt multe elemente, foarte ușor să dai din gură și să spui un lucru și de-aia am o criză de gânduri așa, care îmi trec prin cap și nu știu să le pun nici eu măcar în ordine. Acum nu știu dacă face sens ce spun, nu știu dacă a avut vreun sens ce ți-am spus aseară, dar am Pentru mine astea. are sens, dar din nou, eu asociez, eu cu asta cred. Eu cred că Delia are teama asta, că dacă înțelege prin prisma valorilor lor, ea consideră că trebuie să le și accepte, să le internalizeze și să achieseze la valorile alea. Dar nu cred că e așa. Dar oricum, Nu vreau să pun etichete și nu exact. vreau să-mi fac mie de serviciu de a judeca și a arunca, cum să zic, o impresie de genul ăsta pur turistică, de bule din astea de bunăstare, în condiții în care poți descoperi foarte multe lucruri într-o cultură. Aici avem suc de trestie, nu? Ceva de genul ăsta parcă făceau. Cred că e trestie de zahăr, De un suc, fac un suc din treaba asta, bag acolo, chestia asta se strofoacă așa și iese pe partea altă în pahar. Dar vreau să vă spun că ce vedeți aici, tot ce avem aici, nu înseamnă viața reală, nu înseamnă Marocul autentic, nu. Asta este o parte, este o zonă. Așa cum absolut în lume, oriunde sunt zone și zone. A spune viața adevărată, viața reală, înseamnă a alege ceva și a vă arăta ceva pentru a vă crea o imagine anume. Noi o să mergem și în partea cealaltă, și în partea mai turistică, dar și în partea rezidențială în Medina. Mie mi se pare că există o coloratură diversă din ce e viața adevărată. Sunt piețe de genul ăsta, sunt apartamente cum le-ați văzut pe alea din complexe rezidențial de ieri. Sunt și apartamente mai mici și mai modeste ca cel în care stăm noi. E viața din capitală care e diferită, sunt riadurile super fancy și drăguțe din Medina, dar sunt și localuri super mici și autentice la care am fost aseară la câteva. Adică e o varietate de lucruri, depinde ce vrei să experimentezi și sunt și, de ce să nu spunem, ce vezi pe internet și ce te invită într-un loc ca Marrakeshul, acele experiențe super turistice, super luxuriante, în care stai, ba la nu știu ce complex de lux în deșert, ba vii la nu știu ce riad, așa, și nu ieși de acolo, ai piscina, ai masa, așa și, da, dacă vrei să fii confortabil cu ceea ce e tradiția, valoarea ta și stilul tău de viață, stai acolo. Dacă ieși, într-adevăr, cred că trebuie să-ți ieși din zona de confort. Și ți-ai ieșit, și ți-ai ieșit din zona de confort. Eu da. Mă uit aici că este un loc de vânzare de motociclete. Cred că, nu știu dacă se și închiriază la ei aici, cred că m-am așezat în drum. Sunt atât de multe de, nu știu dacă sunt motociclete, sunt un fel de scutere, majoritatea dintre ele, dar sunt atât de multe. Da, și au aici și merg cu ele, le folosesc. Da, le folosesc până în ultima clipă. Sunt foarte multe. Și toate, doi timp, vă dați seama cum miroase când merg, iar în Medina e nebunie total. Bun, am reușit să traversăm piața cu bine. Fără să tragă nimeni de noi, fără să ne tragă nimeni de mânecă. În vlogul următor vă invităm să veniți alături de noi să vedeți și o altă fațetă a Marrakeshului, o fațetă care poate nu e nici cea turistică, dar nici asta.